Sfântă Ghețimania, născătoare de Dumnezeu, Sfântă Casă. Să strigăm credincioșii pe Gabriel, având începător și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu voia ta cea dumnezeiască, stăpânitoare, de pretutindeni purtătorii, de Dumnezeu apostolii, au fost ridicați pe norii cerului și aduși pe sus, ajung la Preacuratul și de viață purtătorul tău trup, cu dragoste l-au sărutat, iar puterile cerești cele mai înalte, cu al lor stăpân au venit, zicând: ridicați porțile
zicând slavă ție. aminte, pace tuturor. Înțelepciune să luăm aminte. Înțelepciune. De la facere citire. Să luăm aminte. Iară Iacov, ieșind din Berșeba, s-a dus în Haram, ajungând însă la un loc a rămas să doarmă acolo, căci a sfințise soarele, și luând una din pietrele locului aceluia și punându-și o căpătâi, s-a culcat în locul acela și a visat că era
o scară sprijinită pe pământ, iar cu vârful atingea cerul, iar îngerii lui Dumnezeu se suiau și se pogorau pe ea. Apoi s-a arătat Domnul în capul scării și a zis: Eu sunt Domnul Dumnezeului Avram, tatăl tău, și Dumnezeul lui Isaac. Nu te teme, pământul pe care dormi ți-l voi da ție și urmașilor tăi. Urmașii tăi vor fi mulți ca pulberea pământului și tu te vei întinde la apus și la răsărit, la miază noapte și la miază zi, și se vor binecuvânta întru tine și întru urmașii tăi toate neamurile pământului. Iată, eu sunt cu tine și te voi păzi în orice cale vei merge, te voi întoarce în pământul acesta și nu te voi lăsa până nu voi împlini toate câte ți-am spus. Iar când s-a deșteptat din somnul său, Iacov a zis: Domnul este cu adevărat în locul acesta și eu n-am știut. Și spăimântându-se, Iacov a zis: cât de înfricoșător este locul acesta! Aceasta nu e alta, fără numai casa Dumnezeu. Aceasta este poarta cerului. Înțelepciune. Din prorocia lui Ezechiel citire. Să luăm aminte. Așa grăiește Domnul 7 zile să facă ispășire pentru jertfelnic, să-l curețe și să-l sfințească. Iar după sfârșitul acestor zile, în ziua 8-a și mai departe, preoții vor înălța pe jertfelnic ardele de tot ale voastre și jertfele de împăcare și eu mă voi milostivi spre voi. Apoi m-a dus bărbatul acela înapoi la poarta cea din afara templului spre răsărit și aceasta era închisă. Și mi-a zis Domnul: poarta aceasta va fi închisă, nu se va deschide și nici nu va intra om pe ea, căci Domnul Dumnezeul lui Israel a intrat pe ea, de aceea va fi închisă. Cât privește pe rege, el se va așeza acolo ca să mănânce pâine înaintea Domnului. Pe calea porții va intra și pe aceeași cale va ieși. După aceea m-a dus spre calea porții de la miază noapte în fața templului și am privit și iată slava Domnului împlea templul Domnului și am căzut cu fața la pământ. Înțelepciune. De la Pildă citire. Să luăm aminte. Înțelepciunea și-a zidit casă rezebată pe 7 stâlpi, a înjunghiat vite pentru ospăți, a făcut vinul cu mirodenii și a întins masa sa. Ea a trimis slugile sale să strige pe vârfurile dealurilor cetății: cine este neînțelept să intre la mine, și celor lipsiți de bună chibzuială le zice: veniți și mâncați din pâinea mea și beți din vinul pe care eu l-am amestecat cu mirodenii. Părăsiți neînțelepciunea ca să rămâneți cu viață și umblați pe calea cea dreaptă a priceperii. Cel ce ceartă pe batjocoritor își atrage disprețul și cel ce dojenește pe cel fără de lege își atrage ocara. Nu certa pe cel batjocoritor ca să nu te urască, dojenește pe cel înțelept și el te va iubi. Dă sfat celui înțelept și el se va face și mai înțelept. Învață pe cel drept și el își va spori știința lui. Începutul înțelepciunii este frica de Dumnezeu și priceperea este știința celui sfânt. Căci prin Domnul se vor înmulți zilele tale și se vor adăuga ție ani de viață. Să zicem toți din tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zicem: Doamne, miluiește! și ne miluiește pe noi. Doamne, miluiește! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru preasfințitul Părinte Iustin, episcopul Maramureșului și Sătămarului,
pentru preasfințitul Părinte Timotei, pentru sănătatea și mântuirea lor. Încă ne rugăm pentru cârmuitorii țării acesteia, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoare de Hristos armată, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Încă ne rugăm pentru frații noștri, ieromonași, preoți, diaconi, monași, monahii și pentru toți cei în Hristos, frații ai noștri. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, miluiește. Încă ne rugăm pentru fericiți și pururea pomeniții titului acestei Sfinte Mănăstiri și pentru toți cei mai dinainte adormiți părinți și frați ai noștri, drept măritori creștini, care odihnesc aici și pretutindenea. Sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea, iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, credincioși, închinători, ctitori și binefăcători ai acestui sfânt locaș. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru cei ce aduc daruri și fac bine în Sfânta și într-o tot cinstită mănăstirea aceasta, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei care cântă și pentru poporul care stă înainte și așteaptă de la tine mare și multă milă. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Învrednicește-ne, Doamne, în seara aceasta, fără de păcat să ne păzim noi. Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul părinților noștri și lăudat și preaslăvite numele Tău în veci. Amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine. Binecuvântat ești, Doamne, învață-mă îndreptările Tale. Binecuvântat ești, Stăpâne, înțelepțește-mă cu îndreptările Tale. Binecuvântat ești, Sfinte, luminează-mă cu îndreptările Tale. Doamne, mila Ta este în veac, lucrurile mâinilor Tale nu le trece cu vederea. Ție se cuvine laudă, ție se cuvine cântare, ție slavă se cuvine Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să plinim rugăciunea noastră, cea de seară Domnului. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Seara toată desăvârșită, sfântă, în pace și fără de păcat, la Domnul să cerem. Dă, Doamne!
de pace, credincios, îndreptător, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, la Domnul să cerem. Milă și iertare de păcatele și de greșalele noastre de la Domnul să cerem. Cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii de la Domnul să cerem. Cealaltă vreme a vieții noastre în pace și într-o pocăință o săvârși, la Domnul să cerem. Sfârșit creștinezi vieții noastre, fără durere nevrădat, în pace și răspuns bun la prigoșătoarea judecata lui Hristos, să cerem. Sfânta, curată, prea binecuvântată, mărită, stăpână noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria cu toți Sfinții să o pomenim. De Dumnezeu, miluiește-ne pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că bun și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Și Duhului tău. Capetele noastre Domnului să le plecăm. Stăpânirea împărăției tale binecuvântată și prea slăvită a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu cuvințe numai vânzătorul cuvântului și slugilor lui se vadă și adormirea lui celei după trup și să mărturisească taina aici mai de pe urmă. Că au văzut nu numai înălțarea Mântuitorului de pe pământ, ci și mutarea celei ce l-a născut pe el. Pentru aceasta de pretutindeni adunându-se cu dumnezeiască putere, la Sion au ajuns și au petrecut pe cea mai înaltă decât eruvimii, care mergea la cer. Aceleia și noi împreună cu dânsii ne închinăm, ca acelia care se roagă pentru sufletele noastre. Ceea ce este mai înaltă decât cerurile și mai mărită decât heruvimii și mai cinstită decât toată făptura.
sfântul său suflet. Acesta umple toate de bucurie și nouă ne dăruiește mare milă. Mireasă cea cu totul fără de prihană și Maica bunăvoinței Tatălui, ceea ce mai înainte a fost rânduită lui Dumnezeu spre locaș, prin împreunarea lui cea neamestecată. Astăzi prea curat sufletul său înaintea Făcătorului și Dumnezeului și-a pus puterile celor fără de trup cu dumnezeiască cuvință. Cuprind pe Maica vieții care se mută cu adevărat la viață, făclia luminii celei neapropiate, izbăvirea credincioșilor și nădejdea sufletelor noastre. Veniți toate marginile pământului să fericim cinstita mutarea Maicii lui Dumnezeu, că în mâinile Fiului Său sufletul, cel fără prihană, și-a pus. Pentru aceasta cu sfânta dormirea ei, lumea la viață a fost adusă, iar acum cu psalm, cu laude și cu cântări duhovnicești, împreună cu cei fără de trup și cu apostolii, prăznuiește lumina. În slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, veniți adunarea iubitorilor de praznic, veniți să împreunăm ceată, veniți să încununăm biserica cu cântări la dormirea cortului lui Dumnezeu, că astăzi cerul își desface sânurile primind pe ceea ce a născut, pe cel neîncăput de toate, și pământul cel ce dă izvor de viață și binecuvântare se împodobește cu bună frumusețe. Îngerii se împreună ceată cu apostolii, cu frică privind cum ceea ce a născut pe începătorul vieții se mută din viață la viață. Toți să ne închinăm ei rugându-ne, nu uita, stăpână, părtășia cea de un neam cu cei ce prăznuiesc, cu credință preasfântă adormirea ta. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cântați, popoare, Maicii Dumnezeului nostru, cântați că astăzi prea lumina sufletul său l-a pus în prea curatele palme ale celui ce s-a întrupat dintrânsa fără sămânță, căruia se
neîncetat să dăruiască lumii pace și mare milă. Mântuiește, Dumnezeule, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Cercetează lumea Ta cu milă și cu îndurări, înalță fruntea drept slujitorilor de creștini, trimite peste noi milele Tale cele bogate. Pentru rugăciune preacurate, născătoare Dumnezeu și pururea Fecioarei Maria, cu puterea cinstite și de viață făcătoare cruci, cu puterea cu ocrotirile cinstitelor cereștilor netrupești puteri, pentru rugăciune cinstitului, slăvitului proroc înainte, mergător și botezător Ioan, ale Sfinților, slăviților, întru tot lăudaților apostoli, ale celor între Sfinți, părinții ai noștri, mardascăle al mișerari, Vasile cel Mare, Grigore Dumnezeu Cuvântătorul și Ioan Gură de Aur, ale Sfinților Atanasie, Chiril și Ioan cel Milostiv, Patriarhul Alexandriei, ale Sfântului Nifon, Patriarhul Constantinopolului, ale celor între Sfinți, părinții ai noștri, Nicolae al Mirilor Lichei, Spiridon al Trimintundei, făcătorii de minuni, Calinic de la Cernica, Iosif cel Nou, Iorest și Sava, Antimivirianu, Iosif, mărturisitorul Gelasie și Leontie, și ale tuturor Sfinților ierarhi, ale Sfinților slăviților mari, mucenici Gheorghe, purtătorul de biruință, Dimitrie, zbordorul de mir, Teodor Tiron, Teodor Stratilat și Ioan cel Nou, de la Suceava, ale Sfântului Sfințit mucenic Haralamghie, ale Sfinților mucenici Nichita Romanul, Serghie și Vac, Ioan Valahul și Oprea, ale Sfinților mărturisitori Ioan și Moise, ale Sfinților martiri Brâncoveni, Constantin Voievod cu cei 4 fii ai săi, Constantin, Ștefan Radu și Matei și Sfetnicul Ianache, ale Sfintelor mucenițe Filoteia și Tatiana și ale tuturor Sfinților buni biruitori mucenici și mucenițe, ale Sfinților Voievoși Ștefan cel Mare și Neagoe Basarab, ale Sfinților cuvioși de Dumnezeu, purtători părinții ai noștri, Grigorie de Capolitul, Nicodim cel Sfințit, Dimitrie cel Nou, Danil Sihasul, Vasile de la Poiana Mărului, Paisie și Oiac de la Neamț, ale tuturor Sfinților cuvioși părinți, ale Sfintelor cuvioase Maici Parascheva de la Iași și Teodora de la Sihla, ale tuturor Sfintelor cuvioase Maici, ale adormirii Maicii Domnului, cărui prăznire astăzi să vârșim, ale Sfinților drept Dumnezeiești părinți Ioachim și Ana și pentru ale tuturor Sfinților. Rugăm-ne mult milosive, Doamne, auzi-ne pe noi păcătoși, care ne rugăm Ție și ne miluiește pre noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru preasfințitul episcopul nostru Iustin, al Maramureșului și Sănmarului, și pe preasfințitul episcopul nostru Timotei Sănmăreanul, și pentru toți frații noștri cei întru Hristos. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru preacuvioasa Maica Stareță, Monahia Marina, dinpreună cu închinătorii, ostenitorii și binefăcătorii acestei Sfinte Mănăstiri, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește! Încă ne rugăm pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii credincioși ai țării noastre, pe mai mari orașelor și ai satelor, și pentru iubitoarea de Hristos armată, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește!
Încă ne rugăm pentru tot sufletul creștinesc cel necăjit și întristat, care are trebuință de mila și ajutorul lui Dumnezeu, pentru apărarea țării acesteia și a celor ce viețuiesc în ea, pentru pacea și bună așezare a întregii lumi, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu biserici, pentru mântuirea și ajutorul celor care, cu o sârdie și cu frică de Dumnezeu, se ostenesc și slujesc, părinți și frați ai noștri, pentru cei trimiși, pentru cei ce sunt în călătorie, pentru tămăduirea celor ce zac în boli, pentru odihna, ușurarea, iertarea păcatelor și fericita pomenire a tuturor celor care mai înainte s-au mutat pentru dreapta credință, părinți și frați ai noștri dreptăvitori creștini, care odihnesc aici și pretutindeni, pentru izbăvirea celor robiți, pentru frații noștri care sunt în slujbe și pentru cei ce slujesc și au slujit în sfânt locașul acesta, să zice: Doamne miluiește! Doamne miluiește! Doamne miluiește! Încă ne rugăm pentru ca să se păzească sfânt locașul acesta, țara aceasta, și toate orașele și satele de bol, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de venirea altor neamuri asupra noastră și de războiul cel dintre noi, pentru ca milostiv, blând și lesnietător să ne fie nou bunul și iubitorul de oameni Dumnezeul nostru, să îndepărteze și să împrăște toată mânia care se pornește asupra noastră, să ne izbăvească pe noi de mustrarea Lui cea dreaptă, care este asupra noastră, și să ne miluiască. Doamne miluiește! Doamne miluiește! Doamne miluiește! Încă ne rugăm și pentru ca Domnul Dumnezeu să audă glasul rugăciunii noastre ale păcătoșilor și să ne miluiască pe noi. Doamne miluiește! Doamne miluiește! Doamne miluiește! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, ce sunt de față la slujba aceasta, și pe toți cei care se pomenesc în taină, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește! Doamne miluiește! Doamne miluiește! Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor magilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe, și milostive, Stăpâne, milostivi nouă față de păcatele noastre, și ne miluiește pe noi. Doamne miluiește! Doamne miluiește! Doamne miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, și ție mărire îți înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor! Capetele noastre Domnului să le plecăm.
Stăpâne mult milostive, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Stăpânei noastre de Dumnezeu Născătoarea și Pururea Fecioara Maria, cu puterea cinstite și de viață făcătoarei cruci, cu ocrotirile cinstitelor și cereștilor netrupești puteri, pentru rugăciunile cinstitului și slăvitului proroc înainte mergătorul și botezătorul Ioan, ale sfinților, slăviților și întru tot lăudaților apostoli, ale sfinților și slăviților buni biruitori mucenici, ale sfinților cuvioși și Dumnezeu purtători părinții ai noștri, ale sfinților dreptilor dumnezeiești părinți Ioachim și Ana și pentru ale tuturor sfinților tăi. Bine primită fă rugăciunea noastră, dăruiește iertare greșelilor noastre, acoperă-ne cu acoperământul aripilor tale, depărătează de la noi pe tot vrăjmașul și potrivnicul, împacă viața noastră, Doamne, miluiește-ne pe noi și lumea Ta și mântuiește sufletele noastre, ca un bun și iubitor de oameni. Sfântă Fecioară curată, mulțimea îngerilor în cer și neamul omenesc pe pământ o fericim, că Maica-i fost a lui Hristos Dumnezeu, făcătorul tuturor pe acesta, înceta a ruga pentru noi, care după Dumnezeu ne-a pus nădejdea în Tine, născătoare de Dumnezeu, prea lăudată ce nu știi de nuntă. Juratus a Domnului David adevărul și nu-l va lepăda. Cântarea lui David să cântăm astăzi, popoare, lui Hristos Dumnezeu că zice: aduce-se vor împăratului Fecioare, în urma ei aduce-se vor într-o veselie și bucurie. Că cea care este din sămânța lui David și prin care noi ne-am îndumnezeit, în mâinile Fiului și Stăpânului Său s-a dat cu preamărire și mai presus de cuvânt. Pentru aceasta, ca pe Maica lui Dumnezeu, lăudându-o, strigăm să zicem: izbăvește-ne pe noi, cei ce te mărturisim pe Tine, născătoare de Dumnezeu, de toată primejdia și izbăvește de nevoi sufletele noastre.
și pururia și în vecii vecilor. Amin. Când te-ai dus, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, la cel ce s-a născut din tine în chip negrăit, fost-au față de față Iacov, fratele lui Dumnezeu, și întâiul ierarh și Petru, cel mai de cinste între apostoli, și vârful cuvântătorilor de Dumnezeu, și toată dumnezeiasca adunare a apostolilor, cu adevărat învățături, lăudând dumnezeiasca și minunată taină a rânduielii lui Hristos Dumnezeu, și îngropând trupul tău cel de viață începător și de Dumnezeu primitor, s-a bucurat prea lăudată, iar de sus prea sfintele și mai marile puteri îngerești spăimântându-se, privind unii la alții zice: ridicați porțile voastre și primiți pe ceea ce a născut pe Făcătorul cerului și al pământului, și cu doxologii să lăudăm cinstitul și sfântul trup care a încăput pe cel nevăzut de noi și Domnul. Pentru aceasta și noi, păzind pomenirea ta, strigăm către tine prea lăudată. Înalță fruntea creștinilor și izbăvește sufletele noastre. Acum slobozește pe robul tău, stăpâne, după cuvântul tău în pace, că văzură ochii mei mântuirea ta, pe care o ai gătit-o înaintea feței tuturor popoarelor. Lumină spre descoperirea oamenilor și slavă poporului tău Israel. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milește-ne noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, milește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne milește, Doamne milește, Doamne milește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, și ne izbăvește de cel rău. Că Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Într-un
noastră fecioria ai păzit, într-o adormire lumea nu ai părăsit, Dumnezeu născătoare. Tu-te-ai la viață din Maica vieții și cu rugăciunile tale îi spăvești din moarte sufletele noastre. Într-o naștere fecioria ai păzit, într-o adormire lumea nu ai părăsit, de Dumnezeu născătoare. Mutat-te-ai la viață, fiind Maica vieții, și cu rugăciunile tale izbăvești din moarte sufletele noastre. Într-o naștere fecioria ai păzit, într-o adormire lumea nu ai părăsit, de Dumnezeu născătoare. Mutat-te-ai la viață, fiind Maica vieții, și cu rugăciunile tale izbăvești din moarte sufletele noastre. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care ai binecuvântat cele 5 pâini în pustie și ai săturat cu ele 5.000 de bărbați, însuți binecuvintează și pâinile acestea, grâul, vinul și undelemnul și le înmulțește în sfânt locașul acesta, în satul acesta, în țara aceasta și în toată lumea ta, iar pe credincioșii tăi rob care vor gusta din ele îi sfințește, că Tu ești Cel ce binecuvintești și sfințești toate, Hristoase Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm împreună și Părintelui Tău celui fără de început și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până viac. Fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până viac. Fie numele Domnului binecuvântat, binecuvântat, de acum și până viac.
binecuvântarea Domnului peste voi toți cu al său har și cu a sa iubire de oameni, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să ne la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm că de la Hristos Împăratul și Dumnezeul nostru, să te audă Domnul în ziua necazului, scutească-te în numele Dumnezeului Iacov, trimite-ți ajutor din lăcașul său cel sfânt din Sion să te sprijinească pe tine, pomenească jertfa ta, arderea tot a ta bineplăcută să-i fie, dea Domnul după inima ta tot sfatul tău cel bun să-l plinească. Acum am cunoscut că a mântuit Domnul pe unsul său cu puterea dreptei sale, auzit va pe dânsul în cerul cel sfânt al lui aceștia în căruțe și aceștia pe cai, iar în noi, în numele Domnului Dumnezeu nostru ne vom mări. Aceștia s-au împiedicat și au căzut, iar noi ne-am sculat și ne-am îndreptat. Doamne, mântuiește pe împărat, ne auzi pe noi în orice zi te vom chema. Doamne, într-o puterea ta să mă veseli împăratul, într-o mântuirea ta să mă bucura foarte. După pofta inimii lui dată ai lui și de voia buzărului lui nu l-ai lipsit pe el, că l-ai întâmpinat pe el cu binecuvântările tale. Tu să ai pe capul lui cu o piatră scumpă, viața și rudat tine și ai dat lui lungime zile în viacul viacului. Slavă și mare cuvință vei pune peste el, că îi vei da lui binecuvântare în viacul viacului, că împăratul rădăjește în Domnul și mila celui prea înalt se va clătina. Află semâna ta peste toți vrăjmașii tăi, dreptatea ta să afle pe cei ce doresc pe tine. Pune vei pe ei ca un cuptor de foc în vremea rătării tale, Domnul într-o mânia sa îi va tulbura și va mânca pe ei focul. Rodul lor de pe pământul vei pierde, sămânța lor dintre fiii oamenilor. Ca gândirile împotriva ta, cugetata au sfaturi care nu vor putea să stea, că îi vei pune pe ei pe fugă și cu arcul tău vei ținti capul lor. Înalță, Doamne, cânta vom și vom lăuda puterile tale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a Ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Cel ce Te-ai înălțat pe cruce de bunăvoie, poporului Tău celui nou numit cu numele Tău, îndurările Tale dăruiește, Hristoase Dumnezeule, veselește cu puterea Ta pe binecredincioșii creștini, dăruindu-le lor biruința asupra potrivnicului, având ajutorul Tău arma de pace nebiruită biruință, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ocrotitoare, neînfricată și neînfruntată, nu trece cu vederea ceea ce ești bună rugăciune noastre, întru tot lăudată născătoare de Dumnezeu, întărește viața cea de obște a drept credincioșilor creștini,
Mântuiește pe cei ce ai rânduit să conducă și le dă lor biruință din cer, pentru că ai născut pe Dumnezeu, ceea ce ești singura binecuvântată. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Doamne, cât s-au înmulțit cei ce mă necăjesc, mulți se scoală asupra mea, mulți zic sufletului meu, nu este mântuire lui într-un Dumnezeul lui. Iar Tu, Doamne, sprijinitorul meu ești, slava mea și cel ce înalți capul meu. Cu glasul meu către Domnul am strigat și m-a auzit din muntele cel sfânt al Lui. Eu m-am culcat și am adormit, sculat m-am că Domnul mă va sprijini. Nu mă voi teme de mii de popoare care împrejur mă împresoară. Scoală, Doamne, mântuiește-mă, Dumnezeul meu, că Tu ai bătut pe toți cei ce mă vrăjmășesc în deșert. Dinții păcătoșilor ai zdrobit, a Domnului este mântuirea și peste poporul Tău, binecuvântarea Ta. Eu m-am culcat și am adormit, sculatul m-am că Domnul mă va sprijini. Doamne, nu cu mânia Ta să mă mustri, nici să mă ceri, că săgețile Tale s-au înfipt în mine și ai întărit peste mine mâna Ta. Nu este vinecare într-punerea fața mâniei Tale, nu este pace în oasele mele de fața păcatelor mele, că fără legile mele încovăr și capul meu ca o sarcină grea apăsată peste mine. Împuțite sau și-au putrăzit rănile mele în fața nebuniei mele, chinuit-mă și m-am îngârbovit până în sfârșit toată ziua, mângâindu-mă umblam, că șale mele s-au umplut de ocări și n-este vinecare în trupul meu. Necăjit-mă și m-am smerit foarte, răgnita din suspinarea inimii mele. Doamne, înaintea Ta este dorirea mea, suspinul meu de Tine s-a ascuns. Părăsit-mă tăria mea, lumea în ochilor mei și aceasta nu este cu mine. Prietenii mei, vecinii mei în preajma mea s-au apropiat și au șezut cei de aproape mei de partea asta. Se sileau cei ce căutau sufletul meu, greau mie de șertăciuni vicleșug cu toată ziua cugetau. Iar eu, ca un surd n-auzeam, ca un muc ce nu se deschide gura lui, și m-am făcut ca un om ce n-aude și n-are în gura lui mustrări. Că spre Tine, Doamne, am nădăjduit, Tu mă vei auzi, Doamne, Dumnezeul meu, că am zis ca nu cumva să se bucure de mine vrăjmașii mei, iar când s-au clintit picioarele mele împotriva mea, s-au semețit. Că eu spre bătăi gata, sunt durerea mea înaintea mea, este pururea, fără de legea mea, eu voi vesti. Mă voi îngriji pentru păcatul meu. Iar vrăjmașii mei trăiesc s-au întărit mai mult decât mine, s-au mulțit cei ce mă răs pe nedrept. Cei ce îmi răsplătesc rele, pentru bine mă defăimau, că urmam bunătate. Nu mă lăsa, Doamne, Dumnezeul meu, nu Te depărta de la mine. Ia aminte spre ajutorul meu, Doamne, al mântuirii mele. Nu mă lăsa, Doamne, Dumnezeul meu, nu Te depărta de la mine. Ia aminte spre ajutorul meu, Doamne, al mântuirii mele. Dumnezeule, Dumnezeul meu, pe Tine te caut dis de dimineață, însetata de Tine sufletul meu, suspinata după Tine trupul meu, în pământ pustiu și neumblat și fără de apă. Așa în locul cel sfânt m-am arătat Ție, ca să văd puterea Ta și slava Ta, că mai bună este mila Ta decât viața, buzele mele Te vor lăuda. Așa Te voi binecuvânta în viața mea și în numele Tău voi ridica mâinile mele, ca de seu și de grăsime să se sature sufletul meu și cu buze de bucurie Te va lăuda gura mea. De mi-am adus aminte de Tine în așternutul meu, în dimineața am cugetat la Tine, că ai fost ajutorul meu și într-o acoperământul aripilor Tale mă voi bucura. Lipitul s-a sufletul meu de Tine și pe mine m-a sprijinit dreapta Ta. Iar ei în deșert au căutat sufletul meu, intra vor în cele mai de jos ale pământului, da se vor în mâinile sabiei, părți vârfilor vor fi. Iar împăratul se va veseli de Dumnezeu, lăuda se va tot ce se jură întru el, că s-a stupat gura celor ce crezi nedreptăți. În dimineața am cugetat la Tine, că ai fost ajutorul meu și într-o acoperământul alipilor Tale mă voi bucura. Lipitul s-a sufletul meu de Tine și pe mine m-a sprijinit dreapta Ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, Dumnezeul mântuirii mele, ziua și noaptea am strigat înaintea Ta, să ajungă înaintea Ta rugăciunea mea, pleacă urechea Ta spre ruga mea, Doamne, că s-a umplut de rele sufletul meu și viața mea s-a apropiat de iad.
Socotit am fost cu cei ce se coboară în groapă, ajuns am ca un om neajutorat între cei morți, slobod, ca niște oameni răniți ce dorm în mormânt de care nu ți-ai mai adus aminte și care au fost lepădați de la mâna ta. Pus-mă în groapa cea mai de jos, într-o cele întunecate și în umbra morții, asupra mea s-a întărit mânia ta și toate valurile tale le-ai dus peste mine. Depărtat ai pe cunoscuții mei de la mine, ajuns am urăciunea lor, închis am fost și n-am putut ieși, ochii mei au slăbit de suferință. Strigat am către Tine, Doamne, toată ziua întins am către Tine mâinile mele. Oare morților vei face minuni, sau cei morți se vor scula și Te vor lăuda pe Tine? Oare va spune cineva în mormânt mila Ta și adevărul Tău în locul pierzării? Oare se vor cunoaște într-un întuneric minunile Tale și dreptatea Ta în pământ uitat? Iar eu către Tine, Doamne, am strigat și dimineața, rugăciunea mea Te va întâmpina. Pentru ce, Doamne, lepezi sufletul meu și întorci fața Ta de la mine, sărac sunt eu și nostenel, din tinerețile mele înălțat am fost, dar m-am smerit și m-am mâhnit. Peste mine au trecut mâniile Tale și înfricoșările Tale m-au tulburat, înconjurat-o m-au ca apa toată ziua și m-au cuprins deodată. Depărtat ai de la mine pe prieteni și pe vecini, iar pe cunoscuții mei din pricina ticăloșiei mele. Doamne, Dumnezeul mântuirii mele, ziua și noaptea am strigat înaintea Ta, să ajungă înaintea Ta rugăciunea mea, pleacă urechea Ta spre ruga mea, Doamne. Binecuvintează sufletul al meu pe Domnul și toate cele din lăuntrul meu în numele cel sfânt al Lui. Binecuvintează sufletul al meu pe Domnul și nu uita toate binefacerile Lui. Pe Cel ce curățește toate fără de legile Tale, pe Cel ce vindecă toate bolile Tale, pe Cel ce izbăvește din stricăciune viața Ta, pe Cel ce Te încununează cu milă și cu îndurări, pe Cel ce umple de bunătăți dorirea Ta, noi se vor cale vulturului tinerețile Tale, Cel ce face milostenie Domnul și judecată tuturor celor ce li se face strâmbătate, cunoscut I-a făcut căile sale lui Moise, fiilor lui Israel voile sale, îndurat și milostiv este Domnul, îndelung răbdător și mult milostiv. Nu până în sfârșit se va iuți, nici în veac se va mânia. Nu după păcatele noastre a făcut nouă, nici după fără de legile noastre a răsplătit nouă. Și cât este de departe cerul de pământ, atât este de mare mila Lui spre cei ce se tem de El. Pe cât sunt de departe răsăriturile de la apusuri, depărtată de la noi fără de legile noastre. În ce chip miluiește Tatăl pe Fii, așa milui Domnul pe cei ce se tem de Dânsul. Că El a cunoscut zidirea noastră, a adus și aminte că țărână suntem. Omul ca iarba, zilele lui ca floarea câmpului, așa va înflori. Că Duh a trecut prin trânsul și nu va mai fi și nu se va mai cunoaște încă locul său. Iar mila Domnului din veac în veac spre cei ce se tem de Dânsul și dreptatea Lui spre fiilor, spre cei ce păzesc legământul Lui și-și aduc aminte de poruncile Lui ca să le facă pe ele. Domnul în cer a gătit scaunul Său și împărăția Lui peste tot stăpânește. Binecuvântați pe Domnul toți îngerii Lui, cei puternici la virtute, care faceți cuvântul Lui și auziți glasul cuvintelor Lui. Binecuvântați pe Domnul toate puterile Lui, slugile Lui, care faceți voia Lui. Binecuvântați pe Domnul toate lucrurile Lui, în tot locul stăpânirii Lui, binecuvintează sufletul meu pe Domnul. În tot locul stăpânirii Lui, binecuvintează sufletul meu pe Domnul. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea, auzi-mă într-o credincioșia Ta, să nu intri la judecată cu robii Tăi. Ca nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta, vrăjmaș, nu prigonește sufletul meu și viața mea o calcă picioare. Făcut-mă să locuiesc într-un tuneric ca morții cei din viac, mâhnit e Duhul în mine, inima mea încremenită înăuntrul meu. Adus-mi-am aminte de zilele ce de demult cugetat am la rugă Tale, la faptele mâinilor Tale m-am gândit. Tinsă am către Tine mâinile mele, sfătul meu ca un pământ însetoșat. De grab auzi-mă, Doamne, ca să răbit Duhul meu, nu se întoarce fața Ta de la mine, ca să-mi la seamă în celor ce se băgoară în mormânt. Vă să aud dimineața mila Ta, că la Tine mi-e nădejde, arată în calea pe care voi merge, că la Tine a ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine alerg, Doamne. Duhul Tău cel bun să mă vozească la pământul dreptății, pentru numele Tău, Doamne, trăiește în viață. Pentru dreptatea Ta scoate-mi necaspetul meu, fă bunătate, stârpește pe vrăjmașii mei. Pierde pe cei ce ne căjesc, sufletul meu, căci eu sunt robul Tău. Auzi-mă, Doamne, într dreptatea Ta să nu intri la judecată cu robii Tăi. Auzi-mă, Doamne, într dreptatea Ta să nu intri la judecată cu robii Tăi. Duhul Tău cel bun să ne povățească la pământul dreptății.
Slavă Tatălui, Fiului, Sfântului Duh și acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aleluia, aleluia, aleluia! Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, slavă ție! Cu pace Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne, Pentru Sfântă Biserica, mănăstirea aceasta, pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu, intră și să roagă întrânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru preasfințitul episcopul nostru Iustin al Maramureșului și Sătmarului, pentru preasfințitul Timotei și pentru toți slujitorii Sfintelor Altare, Domnului să ne rugăm. Doamne, Pentru preacuvioasa Maica Stareță, Monahia Marina, dinpreună cu închinătorii, ostenitorii și binefăcătorii acestei sfinte mănăstiri, Domnului să ne rugăm. Doamne, Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoarea de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Doamne, Pentru sfânt locașul acesta, țara aceasta, pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință locuiesc întrânsele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru buna întomirea văzdului, pentru belșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe ape, pe uscat și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru a lor mântuire, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi. Dumnezeule, cu harul Tău! Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm.
toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Înțelepciune. Părinte, binecuvintează. Cel ce este binecuvântat, Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, totdeauna acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Întărește, Dumnezeule, sfântă și dreaptă credința drept credincioșilor tăi creștini, și Sfântă Biserica ta o păzește în veacul veacului. Amin. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părinte binecuvintează. Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei sale Maici, cu ale Sfinților, slăviților și întru tot lăudaților apostoli, pentru rugăciunile Sfântului Mare Mucenic Gheorghe și a Sfântului Ierarh Spiridon, ocrotitorii Sfintei noastre mănăstiri, cu ale Sfinților, slăviților și întru tot lăudaților apostoli, cu ale Sfinților, Drepților, Dumnezeiești Părinți Ioachim și Ana și cu ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Iubiți credincioși, dacă sunt doritori care vor să se mărturisească, vor merge câțiva preoți aici în fața bisericii mari și o să citească dezlegările dinainte de spovedanie și o să vă spovedească. Care doriți, mergeți acolo în fața bisericii și vă organizați acolo cu părinții și mai târziu o să anunțăm și programul din seara aceasta și programul de mâine dimineață. Dumnezeu să ne ajute! În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, într-o naștere fecioria ai păzit, într-o adormire lumea nu ai părăsit de Dumnezeu născătoare, mutatul-te-ai la viață fiind Maica vieții și cu rugăciunile tale izbăvești din moarte sufletele noastre. Preacuvioasă Maică Stareță, preacucernici, părinți și împreună slujitori și mulți iubiți credincioși, suntem datori să dăm slavă lui Dumnezeu pentru că în vremuri tulburi sau în aceste vremuri tulburi pe care le trăim și le vedem depănându-se în jurul nostru, vremuri cu ceartă între țări, vremuri cu războaie, vremuri cu mult sânge vărsat a oamenilor nevinovați, iată că pe pământul țării noastre încă Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei sale Maici, a îngăduit să mai putem veni
la mănăstirile pe care cu trudă le-am construit cu toții, la bisericile în care nu de puține ori sufletele noastre s-au descărcat plângând necazurile cu care viața aceasta ne-a încercat și ne încearcă pe fiecare dintre noi. De aceea am început cuvântul de învățătură pe care vreau să-l vi-l pun astăzi la inimă, spunându-vă că suntem datori să dăm slavă lui Dumnezeu mai mult ca oricând. Pentru că astăzi este pace, dar nu știm mâine ce va fi și pentru noi. De aceea, cu atât de multe lacrimi ar trebui să-L îndurăm pe Dumnezeu prin rugăciunile preacuratei sale Maici, să ne păzească și pe mai departe în pace și în liniște. Iubiți credincioși, ne aflăm la sfârșitul acestor câteva zile de post închinate Maicii lui Dumnezeu și iată-ne în ajunul adormirii Maicii lui Dumnezeu, inimă lângă inimă și suflet lângă suflet să-i spune Maicii Domnului, așa cum auzim și așa cum am cântat în decursul celor 2 săptămâni la Paraclis, să-i spunem necazurile și încercările pe care viața ni le-a trimis. Anul acesta Dumnezeu a rânduit ca ajunul praznicului adormirii Maicii Domnului să cadă în zi de duminică. Și cei care ați fost astăzi la biserică ați văzut că în Evanghelia ce s-a citit astăzi, la un moment dat, este prezentat Iisus Hristos mergând pe apă, liniștind furtuna, dar liniștind și inimile unor oameni, a apostolilor, care erau îngroziți. Mai mult decât atât, vă dați seama, noaptea văd pe mare venind o lumină, credeau că este nălucă, că este arătare demonică. Și Hristos îi liniștește și, sigur, n-am să intru în detaliu pericopei evanghelice de astăzi, dar un lucru care se leagă de fapt de praznicul în care am intrat, am să vi-l spun. Zice că la un moment dat, când Petru cere să vină și el pe apă la Hristos, la un moment dat, văzând cât este de învolburată apa, își pierde din credință și se afundă cerând milă la Dumnezeu. Doamne, ajută-mă! Și zice Evanghelia de astăzi că Hristos, după ce îl apostrofează, o, puțin credinciosule, pentru ce te-ai îndoit, îi întinde mâna. Acest lucru sau asupra acestui lucru vreau să ne oprim astăzi, pentru că nu doar Hristos întinde mâna cui apostolilor și nouă, ci și Maica lui Dumnezeu rămâne cu mâinile întinse către noi de la începutul existenței noastre și până se va sfârși lumea aceasta. Pentru că trebuie să recunoaștem că din leagănul copilăriei, toată această perioadă a postului și a paraclisului a lăsat urme adânci în sufletele noastre. Și am văzut în bisericile noastre chipurile multor copii alături de bunici și de părinți, cântându-i Maicii lui Dumnezeu. Și mă gândeam așa și am spus și credincioșilor mei astăzi la slujbă, că așa cum mai de mult, când cei în vârstă au fost copii, au primit dragul de Maica Domnului și de Mântuitorul și de toți Sfinții lui Dumnezeu de la părinții lor, așa și copiii și nepoții noștri primesc în dar de la noi atunci când bunica își duce nepotul la biserică, sau mama sau tatăl își duce copilul în casa lui Dumnezeu. Și copiii, la rândul lor, acest dar al credinței îl vor da mai departe. Și este nevoie de lucrul acesta. Pentru că în vremurile acestea tulburi, vremuri care, vedeți, dacă le-am pune așa ca o paralelă cu viața sau cu chipul Maicii Domnului, sunt departe de ceea ce cere Dumnezeu și Maica Domnului de la noi.
Ia gândiți-vă că în paginile Sfintei Scripturi, să știți că despre Maica Domnului se vorbește foarte puțin. Cu toate acestea, este destul ca să ne dăm seama sau să creionăm chipul acestei femei deosebite, care nu rămâne doar mamă pentru Hristos, ci la crucea Golgotei este lăsată de Hristos și mamă pentru noi preoții, pentru dumneavoastră credincioșii, pentru copiii, nepoții dumneavoastră, pentru întreaga lume. De aceea Hristos îi spune lui Ioan, iată mama ta. Și invers, mamei sale pe care ați văzut Hristos în ultimul ceas al vieții lui, nu o lasă singură, zice, iată fiul tău. Și iată că Maica Domnului devine și Maica noastră, și rugătoarea noastră, și mângâietoare a inimilor noastre. Dar cu toate că în paginile Scripturilor este întâlnită de foarte puține ori, ce departe este viața noastră de viața Maicii Domnului. Ia uitați-vă doar în ceea ce se propovăduiește de multe ori la televizor sau ceea ce se caută în tabloide. Ce găsim? Viața atâtor vedete și atâtor oameni expusă în cele mai fine amănunte, rufele spălate în ochii tuturor. Și mai trist, că acele vedete devin elemente de urmat pentru tinerii noștri. Dar dacă ne întoarcem la chipul Maicii Domnului, cu toate că ea l-a născut pe Hristos, ar fi avut cu ce să se laude. Ea cum rămâne? Rămâne smerită, tăcută. Aș vrea să vă întreb un lucru. Dacă cineva v-ar jigni copilul ca părinte, ce-ați face? Și se întâmplă de multe ori. Vedeți când copiii se joacă la groapa cu nisip sau se joacă împreună cu jucările, când se ceartă între ei sau uneori se bat unul pe celălalt, părinții sar de pe bancă sau de departe și zic, măi, ce ai cu copilul meu? Dacă aș citit în paginile Scripturii momentul morții lui Iisus Hristos, niciunul dintre evangeliști nu relatează că Fecioara Maria, care și-a văzut copilul nu doar jignit în cei 3 ani și jumătate, gândiți-vă că ea și-a văzut de multe ori copilul poate supărat de jignirile oamenilor. Dar în momentul morții, Fecioara Maria ce face? Blesteamă pe cineva? Jignește oare pe cineva? Aduce hulă cuiva? Nu! Își trăiește drama singură, împlinind până la urmă cuvintele lui Simeon, căci prin sufletul tău va trece sau prin inima ta va trece sabie. Cât de adevărate cuvinte! Ce trăire trebuie să fie avut femeia aceasta! Cu toate că, repet, avea cu ce să iasă înaintea lumii acesteia. De aceea, și în zilele acestea pe care noi le trăim, s-ar pune următoarea întrebare. În ce măsură Maica Domnului, și nu doar Maica Domnului, toți Sfinții lui Dumnezeu, mai rămân ei actuali pentru noi, oameni buni? Am să vă relatez o întâmplare din viața unui coleg de-a meu care avea evlavie la un sfânt al bisericii și am să vă spun de ce acel sfânt are legătură cu Maica Domnului. Și anume la Ioan Rusu. Am un coleg, el trăiește în județul Arad. Dumnezeu nu i-a binecuvântat cu copii și s-au rugat foarte mult. Preoteasa în ultima... Înainte să rămână însărcinată, avea momente de depresie. Dar părintele nu înceta rugăciunea și la un moment dat soția rămâne însărcinată și a născut o fetiță. Doar că la câțiva ani, 4 anișori, fetița se îmbolnăvește și este dusă la spital la Arad. Și medicii au zis, părinte, ne pare rău. Fata dumneatale e foarte bolnavă, nu are decât 10% șanse de a trăi.
și au trimis-o de la spitalul din Arad, au trimis-o în Timișoara. Și în Timișoara medicii au confirmat diagnosticul și au zis așa: într-adevăr, doar 10% are șanse de a trăi fata, dar și dacă va trăi, va fi surdă și mută. Gândiți-vă sau puneți-vă și dumneavoastră în situația unor oameni care nu au copii, care și-au dorit și își doresc copii cu adevărat și după ce dobândesc copii, Dumnezeu le trimite încercarea aceasta. Și preoteasa stătea în spital în Arad, fata era în comă și părintele stătea pe hol. Ceea ce vă spun eu este un fapt real, este colegul meu, nu vă dau numele. Și el se ruga pe hol, făcea catistul Sfântului Ioan Rusu. Și la un moment dat, după ce a terminat acatistul, a intrat în salon să vadă ce face preoteasa. Preoteasa căzuse și ea într-un somn adânc. Și când a intrat el pe ușa salonului, preoteasa tresare din somn și îi zice: dragul meu, am avut un vis. Se făcea că în salon a intrat un medic în halat alb, n-am putut să-i disting foarte bine fața și mi-a zis: fata ta nu va muri. Doar că după ce a închis ușa, mi s-a părut din lateral că seamănă cu Ioan Rusu. Și în acel moment, fata părintelui se trezește din comă și strigă către mama ei: mamă, mi-e foame. Și medicii s-au cutremurat. Tot în salon, cu această preoteasă, cu fetița, era și un băiat. Și părintele, tatăl fetiței, s-a dus la catedrală în Timișoara. Acolo mai avem un coleg și știindu-i momentul acesta de încercare, i-a dat o părticică din moaștele unor sfinți. Și le-a băgat în buzunarul de la reverendă și când s-a dus în salon, celălalt copilaș care era internat cu fata lui, doctorița se pregătea să declare decesul, murise. Și tatăl băiatului era căzut înaintea doctoriței și o implora: te rog, mai încearcă, mai resuscitează-l. Și doctorița zicea: îmi pare rău, asta e procedura, atâtea minute trebuie să resuscităm, copilul tău a murit. Și zice părintele, colegul meu, s-a apropiat de pat, zice: ceva m-a mânat acolo. Copilul era pus la aparate. A scos bucățica de moaște, a făcut deasupra copilului, deasupra patului, semnul crucii și copilul a înviat. Am vrut să vă spun lucrurile acestea pentru că dacă fiecare dintre noi avem evlavie la un sfânt, la Maica Domnului avem evlavie toți. De câte ori n-ai plâns tu ca mamă atunci când copiii tăi s-au lepădat de tine ca părinte? De câte ori? De câte ori n-ai plâns atunci când poate doctorul a venit și ți-a spus: uite, băiatul tău sau fata ta nu mai are mult de